Doamnelor consilier, domnilor consilier, având în vedere că președintele de ședință, mă refer la doamna Monica Odioreanu, nu este prezent la ședință, pentru că este plecat în Spania, va trebui să apelăm la discuția la articolul 47 de legea 215, adică va trebui să desemnăm pentru această ședință un nou președinte sau un președinte de ședință. De aceea, doamna consilier, vă rog frumos să faceți la numirea unui alt de consilier care se ocupe pentru această ședință în funcția de președinte. Pentru ședința de azi, propun președintele de ședință pe domnul consilier Alicea Gheorghe. Cine este pentru? Abțineri, împotriva, mulțumim, consilierul. Domnul președinte, dintr-un număr de 19 consilieri în funcție, sunt prezenți 14. Președinte este statutar și ei pot începe. Bună ziua, mulțumesc domnul secretar. Din dispoziția primarului numărul 513 din 2-7-2018 se convoacă de îndată în ședință extraordinară Consiliul Local al Municipiului Câmpia Bursi pentru ziua de astăzi, 02.07.2018, de la ora 15. Pe ordinea de zi avem două puncte. O să propun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiect pentru proiectul construire grădiniță în municipiul Câmpia Bursi. Prezintă inițiator primar Dorin Nicolae Lojigan. Având în vedere că domnul primar nu este astăzi prezent, o să rog inițiatorul sau cineva din aparatul de specialitate să ne dea câteva amănunte legate de acest proiect. Deci, legate de acest proiect, este ca și cum știți foarte bine că am completat lista de investiții la început, pentru că ne-am propus să facem și o grădință în Câmpia Bursi. Cei de la ADR Vest au întreprins împreună cu noi tot ce se face pentru un proiect european. Astăzi mi-au ajuns partea de SF, intrăm cu indicatorii tehnico-economici astăzi în ședință, mâine se încarcă Mazuris. De aia am primat în rând. Data limită pentru depunere pe această axă, da? Este de data de 4, în 4 ultima zi. Având în vedere că mulți doritori pe altele mărturi pentru grădinițe n-au fost, și cred că ar fi mai rău că o compare. Eu stau pe o stradă unde e compare, la rețeaua e franță. Bun, eu cred că făceau referire colegii. Părerea mea poate că nu ar fi trebuit să se scrie că sunt cheltuielile neeligibile în valoare de 0 lei. Poate îi trebuia să fie. Fiindcă în descrierea investiției scrie foarte clar. Ce lucrări vor avea loc? Lucrări de nivelare a terenului, execuția fundațiilor, execuția elementelor de construcții, lucrări, instalații sanitare, termice electrice, execuția finisajelor și dotarea sălilor cu echipamente și mobilier adecvate. Da. Nu. Deci proiectul ăsta e. Deci utilitățile, greșesc, utilitățile nu fac parte din proiectul respectiv. Și de ce să treacă dacă la proiectul respectiv am dreptate sau nu? Acum avem nevizionare, care pot să vin până... Da. Da, dar trebuie și atât de aia, trebuie să... De ce se întreagă? Deci proiectul respectiv este fără utilități. Exact cum au zis domnul Victor Funera. Deci asta era ca să știa că ce a zis domnul Tor are perfectă dreptate. Deci eu v-am zis că s-a studiat problema cea mai mare cu canalizarea, într-adevăr, acolo. Gazul și curent, nu am fiind. Dar mă gândesc că s-a studiat decât de primul meu. Dacă nu se va rezolva. Avem capitolul 2, cheltuieli de transferare a utilităților necesare obiectivelor, rețele de utilități și branșamente. Sunt prins.
Deci sprinse... Mai ești deja la de deci sprinse în proiect. Deci poate mai bine că n-am avut dreptate. Sprinse în proiect. Deci nu e ca și la sărbile. Domnul, cine dă... cine dă... ceau? Când primești spate la... când trebuie să dai porjița. Dacă l-a ascultat pe domnul șoferean, pe domnul prima dată, nu e cum ziceam. Dacă nu supun la tot proiectul, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiect pentru proiectul îmbunătățirea eficienței energetice a unor clădiri din incinta Liceului Teoretic Pavel Dan din municipiul Câmpia Turcii. Prezintă inițiator primar Dorin Nicolae Lojigan. Și aici, dacă ne puteți da niște lămuri scurte. Noi, vot. Deci, în creșterea 6 ani, noi am întâlnit o ședință de Consiliul Local, în care mi s-au cerut anumite lămuri vis-a-vis din partea ADN. Acum, înainte de a semna contractul, că se lucrează la contractul de finanțare și săptămâna viitoare, dacă Dumnezeu ajută în semn, da? O veni și o zis, pe fraților, în hotărârea aia, nu ne trebuie să apară. Și aia, și aia, și aia. Și dat fiind faptul și ce ne-a cerut, am făcut modificări de livare, că am așa. Da. Se modifică articolul ăla, să sună așa, ăla să... Și rămân aia din proiectul de hotărâre din 2017, HR 147, care ne-a început în prima fază să modificăm cu altele, care au fost în 118, după aceea nu mi-a fost bune nici alea, hai să facem. Cine are proiecte de implementat, trebuie să întrebați pe domnul Mesian, astăzi strâmbă căciula vastră, nu ne strâmbă căciula de aia. Și apoi nu ne strâmbă albă, că nu mai bună niciun. No. Principalul e că am ajuns în fața de semnare. Să înțelegem că este o fi o anexă la așteptă din 2017. Da. Nu, proiecte de hotărâre. Că rămâne... Nu, proiecte de hotărâre care... este o hotărâre care va modifica 147 din 2016. Înseamnă că se completează cu niște... Scrie acolo, care răspunde. Toate restul articolului de la 4, acolo rămâne schimbat. Discuții? La ce subiect? Am, dar asta spun la asta, cred că... Da. Asta se leagă și de primul... acum, văd că nu e domnul Luca. De fiecare dată am zis... Dar nu, o veni cineva, deci nu-i problemă. De fiecare dată când votăm indicatorii tehnici economici, am vrut să stai în spate de vizu, care obicei nu au venit să la discuție. S-au discutat într-o vreme, zicea că e foarte scufos. Am zis că măcar de vizu numai pe, să se trimită pe mail, să nu se mai listeze, ca să nu face vizitări. Și atunci nu e contraziceam cu aia, nu-i canalizarea, nu-i canalizarea. Ce? Am uitat să vă spun. Noi votăm ceva, aici indicatorii tehnici, dar nu știm ce stă în spatele indicatorilor. Asta de 5-6 ani s-au dat de vreo două ori. Mulțumesc. Da, și eu am o rugăminte ca pe viitor, acum știu că documentele au fost făcute în regim de urgență. Poate pe viitor administrația locală să ne pună copii după o parte din corespondența pe care o poartă cu... Deci ca să știm exact ce completă, să vedem și noi că vreau să decizia, să vedem dacă ce completări au cerut cei de la Agenția Rămbes sau... Bine, dacă mai sunt discuții pe acest subiect, dacă nu supun la tot proiectul de hotărâre, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate? Declar ședința închisă. Mulțumesc, domnule.